astăzi vă veți aduna și mâine seara, și nu numai mâine seara, și duminică. Și până săptămâna viitoare, Domnul să vă binecuvinteze. Un alt lucru pe care aș dori să vi-l spun este că mă bucur că în cadrul acestei părtășii pe care o avem împreună, pot să observ frați la care le-am mai predicat și frați la care nu le-am predicat. Frați care îmi vor predica și frați care nu ne-au predicat niciodată până acum. Domnul să-i binecuvinteze. Și mă gândeam în aceste momente când frați păstori, frați lucrători, frați recitatori, treceau prin locul acesta și fiecare își depunea jertfa pe altarul slujbei din această după masă, mă gândeam ce va fi în Împărăția lui Dumnezeu când acolo, fiecare dintre noi, uitând grijurile și necazurile vieții acestei pământești, ne vom prezenta în fața lui Dumnezeu, lăudând numele Său pentru marile sale binecuvântări. Aleluia. Și nu o zi vom avea părtășie, și nu până la ora 3 sau 4 dimineața, ci în vecii, vecii, vecilor. Aleluia. Vom sta sub călăuzirea Duhului Dumnezeu. Ce va fi acolo? Dar până acolo Dumnezeu are de gând să ne scoate din gropile fără apă. Până acolo Dumnezeu vrea ca inimile noastre să fie inundate de Duhul Său cel Sfânt. Iubiții mei, îmi place foarte mult că frații noștri de peste hotare sunt îngrijorați de situația anumitor localități și anumitor situații grave din această seară, din această țară. Situații dificile chiar. Aș dori să vă spun că apa este o mare sursă de binecuvântare. Fără apă nu putem trăi. Fără apă nu putem avea de multe ori curentul electric. În fața Alpelor învorburate se pune o hidrocentrală și această hidrocentrală ne luminează casele noastre. Apa este o mare binecuvântare. Dar atunci când apa iese din matca pe care a așezat-o Dumnezeu, iese cu voia lui Dumnezeu, provoacă inundații, provoacă distrugeri și oamenii de foarte multe ori sunt inundați de ape. Și de multe ori apare durerea, apare moartea, apare necazul. În această seară aș dori să vă vorbesc despre o inundație care este mult dorită în bisericile noastre. Aș dori să vă vorbesc de o inundație care trebuie să se producă în inimile noastre. Dacă Dumnezeu a pedepsit anumite zone ale țării noastre cu inundație, aș dori în această seară Dumnezeu să binecuvinteze biserica din locul acesta cu inundația Duhului Sfânt. Duhul Sfânt să vină în inimile noastre, să ne copleșească inimile noastre. Avem nevoie de această inundație. De multe ori stăm în grob fără apă. Când nu este apă, e foarte trist să stai în groapă. Dacă mai ai puțină apă, mai poți supraviețui. Moartea te așteaptă, ești în groapă și fără apă. Atunci, iubiții mei, când apa Duhului Sfânt vine în viețile noastre, în familiile noastre, în bisericile noastre, se poate vedea viață. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mesajul meu pentru seara aceasta este un mesaj de cercetare pentru dumneavoastră să vedem cât sunteți în această apă a Duhului Sfânt. Cât sunteți în această apă a Duhului Sfânt? În această seară putem să mergem mai departe. Ar dori, iubiții mei, să ne ridicăm înaintea Domnului și să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu care se găsește scris în cartea Ezechiel, capitolul 47, de la versetul 1 până la versetul 9 inclusiv, pentru cei ce vor să urmărească pagina Sfânta Scriptură 854. Ezechiel, capitolul 47, începem citirea cu versetul 1. M-a adus înapoi la ușa casei. Și iată că ieșea apă de sub pragul casei dinspre răsărit, căci fața casei era spre răsărit. Apa se pogora pe sub prag, sub partea dreaptă a casei, înspre partea de miază zi a altarului. M-a scos pe poarta de miază noapte și m-a făcut să ocolesc pe din afară până la poarta de răsărit. Și iată că apa curgea din partea dreaptă. Când a înaintat omul acela spre răsărit, cu măsura în mână, a măsurat 1000 de coți și m-a trecut prin apă. Apa venea până la glezne. Am mai măsurat iarăși 1000 de coți și m-a pus să trec prin apă și apa îmi venea până la genunchi. Am măsurat iarăși 1000 de coți și m-a trecut prin ea și apa îmi venea până la șolduri. Am măsurat iarăși 1000 de coți și atunci era un râu pe care nu-l puteam trece, căci apa era atât de adâncă încât trebuia să înot. Un râu care nu se putea trece. El mi-a zis, ai văzut fiul omului? Și m-a luat și m-a dus înapoi pe malul râului. Când m-a adus înapoi, iată că pe malul râului era o mulțime de copaci, pe amândouă părțile. El mi-a zis, apa aceasta curge spre ținutul de răsărit, se pogoară în câmpie și se varsă în mare și vărsându-se în mare, apele mării se vor vindeca. Orice păptură vie care se mișcă va trăi pretutindeni pe unde va curge râul acesta și vor fi o mulțime de pești.
Căci oripe unde ajunge apa aceasta, apele se vor face sănătoase. Și pretutindeni pe unde va ajunge râul acesta, va fi viață. Amin. Veniți, ocupați locurile. Doresc să vă spun că încă din primele momente, când v-am așezat pe bancă aici, am avut în mintea mea să pregătesc un anumit mesaj pentru frații care sunt prezenți aici. În timp ce eu îmi pregăteam și mă gândeam la un anumit mesaj, Duhul Sfânt, prin frații care au slujit prin poezie, prin cântare, prin îndemnurile care s-au dat aici la Ambon, mi-a pus pe inimă să vorbesc în mod clar despre acest Duh Sfânt, despre care s-a vorbit, s-a cântat și s-a recitat. Slăvit să fie Domnul! Să vedem ce vrea Dumnezeu să lucreze cu noi. În pasajul acestei, în acest pasaj al Sfintelor Scripturi, ne este arătat un râu care iese de sub pragul casei lui Dumnezeu. Râul acesta este foarte lat. Ba mai mult, râul acesta conține în el o apă care aduce viață pretutindeni pe unde ajunge. Pe unde ajunge râul acesta, apele se fac sănătoase. Pe unde ajunge râul acesta, ținutul are viață. Pomii fructiferi aduc roadă, pentru că râul acesta conține în el pur și simplu viață. Ce ne mai spune Sfânta Scriptură? Că omul lui Dumnezeu, îngerul lui Dumnezeu, a venit și l-a luat pe profetul Ezechiel și l-a trecut prin apă și a făcut patru măsurători. Patru măsurători. Aceste măsurători n-au fost din 500 de coți în 850 de coți, în 1000 de coți, în 1200 de coți. Și aceste măsurători s-au făcut clar din 1000 în 1000 în 1000 în 1000 de coți. Apoi cuvântul lui Dumnezeu ne prezintă că apa aceasta curge spre o singură direcție, spre răsărit. Vom vedea în această seară, la această slujbă, ce este această apă, în ce direcție curge ea și de ce curge acolo și care sunt aceste măsurători. Vechiul Testament vorbește despre apă vie. Și dacă, iubiții mei, n-ar fi venit cineva autoritar în domeniu, cineva care să ne desfrușească Scripturile, noi și până acum am fi rămas cu legende care vorbesc despre apă vie, despre mituri care se găsesc în povestirile care copiii le citesc la ora actuală, despre apa vie care a băut-o în fătul frumos și despre apă moartă și așa mai departe. Se confunda pe undeva Scriptura cu legendele și cu miturile care ne-au fost transmise pe care o lară sau scrisă până în momentul acesta. Dar la împlinirea vremii, în lumea noastră, a venit cea mai mare autoritate care să ne tălmăcească Scriptura. Și acesta este Iisus Hristos, Domnul. Binecuvântat să-i fie numele. El a venit să dea o definiție apei, care iese de sub pragul casei și care aduce viață. Și el a venit și a dat o definiție clară. Și în Evanghelia după Ioan, capitolul 7, începând de la versetul 37, Sfânta Scriptură spune acolo în felul următor. În ziua de pe urma praznicului, care era ziua cea mare, Iisus a stătut în picioare și a strigat: dacă însetează cineva, să vină la mine și din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Continuă versetul 39, care spune așa: vorbea despre Duhul Sfânt, pe care ucenicii aveau să-l primească, fiindcă Duhul Sfânt nu se coborâse, fiindcă Iisus nu fusese proslăvit. Binecuvântat să-i fie numele. Domnul Iisus Hristos a venit și a dat o definiție clară. Apa vie înseamnă Duhul Sfânt. Înseamnă Duhul Sfânt. Acolo unde ajunge această apă este într-adevăr viață. Până acolo poate fi talent. Până acolo poate fi cultură. Până acolo poate fi bun simț. Dar când ajunge apa Duhului Sfânt, totul se transformă în viață, totul înflorește, totul capătă o nuanță nouă. De ce? Este Duhul Sfânt acolo. Binecuvântat să fie Domnul. Oameni fără școală au primit Duhul Sfânt. Viața lor s-a schimbat. N-au făcut școli înalte, dar viața lor s-a schimbat. Oameni care n-au știut niciodată să dea bună ziua. Când Duhul Sfânt a venit peste viața lor, cineva dinăuntru lor i-a învățat să fie respectoși, i-a învățat să cinstească, i-a învățat să respecte autoritatea. De ce? Pentru că acolo unde este Duhul Sfânt este viață. Slăvit să fie Domnul. Bisericile noastre duc lipsă la ora actuală de o inundație de Duhul Sfânt. Și o să vă vorbesc despre aceasta. Sfânta Scriptură ne spune că omul lui Dumnezeu l-a luat pe Ezechiel și l-a trecut prin apă, l-a introdus în râul acesta lat. A măsurat 1000 de coți și ne spune Scriptura că după 1000 de coți apa îi venea numai până la gleznă. Atât. Apa îi venea numai până la gleznă.
Numai până acolo. Iubiții mei, într-o zi călduroasă de vară, majoritatea de dumneavoastră care a circulat pe la țară și ați putut trece peste pe lângă un păriaș sau printr-un păriaș, când afară e căldură toride de 30 și ceva de grade Celsius, când tu îi pui piciorul tău până la glezne în apa unui păriaș rece care curge, ce simți în organismul tău? Nu simți o înviorare? Nu simți ceva deosebit? Este influența acelei ape asupra întregului tău organism, dar apa nu ți ajunge decât până la glezne. Iubiți-mi! Prima menire a Duhului Sfânt venind în lumea aceasta, spune Domnul Iisus, când va veni Duhul adevărului, adică Mângâietorul, El va dovedi lumea vinovată, în primul rând în ceea ce privește păcatul. Păcatul, în primul rând, va dovedi lumea vinovată. Îi explică tata la băiat: măi băiete, tu trebuie să te recunoști ca și păcătos și să te întorci la Dumnezeu. Măi fată, tu trebuie să-ți dai seama de starea ta de păcătoșie. Dar de unde? El nu se pocăiește. Și te întreb, ce-ai de făcut? Și de multe ori prietenii casei Domnului vin și spun unul altuia: băi, nu te duce la pocăință. Dar de ce? Băi, intre în adunarea lor și nu mai ești de acolo. Nu știu cum fac ăștia și îți dau pocăință. Iubiții mei prieteni care sunt aici, ne simțim onorați de prezența dumneavoastră aici. Domnul să vă binecuvinteze. Știți ce doresc să vă spunem? Dacă pocăința, dacă căința, dacă întoarcerea la Dumnezeu, dacă nașterea din nou, fi în buzunarul nostru, am dat-o prima dată soțiilor noastre. Am dat-o prima dată soților noștri, pentru care ne rugăm de ani de zile. Am dat-o copiilor noștri, am dat-o părinților noștri. Dar singurul care dovedește lumea vinovată în ceea privește păcatul este Duhul Sfânt. Acolo unde este Duhul Sfânt sunt convertiri. Acolo unde este Duhul Sfânt se iau decizii pentru veșnicie. De ce? Numai El poate face asta. Când un om se lasă influențat de Duhul Sfânt, când se lasă umplut de Duhul Sfânt, el poate într-adevăr să poată lucra în familia sa. Se spunea în această seară de multe familii nereîntregite. Psalmistul David venea și vorbea în Psalmul 23. Paharul meu este plin de dă, este el. Nu poți să simtă alții ce-i Duhul Sfânt, ce-i convertirea, dacă paharul tău în familie nu este plin de Duhul Sfânt să dea peste. Suntem de foarte multe ori mulțumiți cu anumită stare. Suntem de multe ori mulțumiți cu anumită experiență. Dar Duhul Sfânt nu se mulțumește cu aceasta. Vrea să umple vasul nostru, paharul nostru, să dea peste el. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Când paharul nostru dă peste el, așteaptă-te ca Dumnezeu să cerceteze soția. Așteaptă-te ca Dumnezeu să cerceteze copiii. Așteaptă-te ca mântuirea să apară în familia ta. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Problema importantă e la noi, iubiții mei. Aici a măsurat omului Dumnezeu 1000 de coți și l-a trecut pe Ezechiel prin apă. Apa îi venea până la glez. Iubiții mei, când Duhul Sfânt cercetează gleznele cuiva spirituale, omul acela se vinde. Citiți în Sfânta Scriptură toate vindecările care s-au făcut oamenilor care nu au putut umbla, s-au adresat gleznelor. Ne spune că Petru a întins mâna, l-a luat, îndată i s-au întâlnit ce? Și omul a început să umble. Când Duhul Sfânt se atinge de gleznele cuiva, omul acela începe să umble. Începe să caute adevărul. Nu mai este mulțumit cu religia lui. Nu mai este mulțumit cu felul lui de viață. Nu mai este mulțumit cu ce cunoaște. Ci el începe să caute un mântuitor. De ce? Își dă seama că este păcătos. Duhul Sfânt poate face aceasta. Slăvit să fie Domnul. Amin. Duhul Sfânt îi călăuzește pe oameni în locul acesta. Aș dori să vă spun, sunt prieteni care au ajuns aici. I-ați invitat. Aș dori să le spun acestor prieteni, Duhul Sfânt v-a adus aici. Amin. Dincolo de toate invitațiile, toate împrejurările, toate circumstanțele au fost aranjate de Duhul Sfânt ca tu să fii în seara aceasta aici și să-ți dai seama că Dumnezeu te iubește, că păcatul tău l-a costat pe Dumnezeu pe însăși Fiul Său și în această seară tu poți primi mântuirea, tu poți primi salvarea, Dumnezeu să te binecuvinteze. Când Duhul Sfânt cercetează greznele, omul se ridică din starea lui de mort spiritual, cum vorbește Scriptura în Efeseni capitolul 2, și începe să umble, să caute un mântuitor, un salvator. Iubiții mei, ne spune Sfânta Scriptură despre un om care străbătuse aproximativ 2000 de kilometri din țara sa, unde era ministru de finanțe, unde știa să cântărească aurul, unde știa să facă diferența între 14 carate și 22 de carate în aur, unde știa să facă diferența între nestemate, rubine și smaralde, unde avea pe mâna sa toată visteria împărăției sale. Dar omul acesta era cercetat la gleznele sale de Duhul Sfânt. În Etiopia, pe famină, cercetat Duhul Sfânt. Omul acesta s-a pus în carul său ministerial, cu garda sa de corp și a plecat spre Ierusalim. A mers la templu, a văzut bună rânduială, a văzut preoți, a văzut leviți, a văzut ce înseamnă o rânduială bună, dar nu i-a dus mântuirea. Ne spune Sfânta Scriptură pe când se întorcea de la templu, nemântuit, desalvat, și citea în cartea profetului Isaia, Duhul Sfânt
îl trimite pe Filip la el. Când ajunge Filip la el, îl întreabă, înțelegi tu ce citești? Și omul acela uită de diplome. Omul acela uită câtă școală a făcut. Omul acela uită de poziția lui socială. Nu-l întreabă. Legitimează-te, Filip. Spune-mi cine ești. Cum poți să vorbești tu așa cu mine? Omul ăsta uită de toate. El știa un singur lucru. Că e păcătos și are nevoie de un mântuitor. Și atunci a spus, cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va auzi cineva? Și l-a rugat să se suie cu el în car. Ne spune Sfânta Scriptură că începând de la Scriptura aceea, Filip i-a propovăduit pe Iisus. Pe Iisus. Pe când își urmau ei drumul, au dat peste o apă. Pentru că Filip mai propovăduise ceva. În mod clar poți să înțelegi din cuvântul acela că Filip i-a propovăduit că poți să faci un legământ cu Iisus, poți să închei 1000 de coți printr-un legământ clar cu Domnul Iisus și anume botezul în apă. Și Fabian a strigat, uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Și Filip a spus, dacă crezi din toată inima ta, se poate. Au coborât amândoi în apă și familia etiopiană în acea zi a încheiat 1000 de coți. Slăvit să fie Domnul! Iubiții mei, prima 1000 de coți începe cu cotul întâi, cercetarea Duhului Sfânt și sfârșește cu 1000 de coți care este botezul în apă, în primirea Domnului Iisus Hristos ca mântuitor al tău personal. Aș vrea să vă spun cu tristețe că există biserici neoprotestante care au pus țăruși și țărmă ghimpată și au spus mai încolo, pericol de nec. Pericol de nec. Mai încolo, Duhul Sfânt îi poți încerca. N-ai voie să mergi mai încolo. Au scris pe toate plancardele acestea, pericol de nec. Aș vrea să vă spun, iubiții mei, câteva greșeli care se fac pe manual. În primul rând, atunci când o biserică tinde să aibă starea aceasta, când o persoană tinde să rămână la starea aceasta, persoana aceea va fi foarte aproape de mal. Există niște viețuitoare care atunci când le-i prea cald, sar în apă. Când s-au plictisit de apă, s-ar fi mal. Și astea se numesc broaște. De foarte multe ori există credincioși în biserici care se comportă exact ca broaște. Nu știi cu cine. Nu știi, cu biserica, când e prigoană, el sare pe mal. Când e bine în apă, hop în apă. Nu știi cu cine e el. Îi vezi la adunare numai atunci când au nevoie. Îi vezi sprijinind lucrarea lui Dumnezeu numai atunci când Dumnezeu îi cercetează cu neaua sa. Și stai să te întrebi, de ce? Este o greșeală aici. Oamenii aceștia stau prea aproape de mal. Prea aproape de mal. Mai există o greșeală. Spun oamenii care locuiesc pe malul lacurilor și a mărilor, spun că toate gunoaiele din adânc, din centru, și din larg, știți unde vin? La mar. Duceți-vă acolo unde oamenii stau la 1000 de coți și o să vedeți că se discută toate prorociile, toate lucrările, toate cutare, pentru că ei stau la 1000 de coți. Numai acolo stau. Și acolo câteodată pute, miroase, dar oamenii nu vor să se deplaseze mai departe. Toate gunoaiele vin la mar și ei stau acolo. Și se mai întâmplă o problemă, iubiți. Și anume, la mar, apa curge spre răsărit și tu poți merge spre apus. De ce? Apa îți vine până la călăriță, n-ai tu treabă. Dacă apa curge spre răsărit la vale, tu te urci la deal, tu mergi împotriva lucrării, fără nicio problemă. De ce? Pentru că apa îți vine numai și numai până la călăriță. Și ce a făcut omul lui Dumnezeu? El a spus așa, nu rămâi la unul, poate zic el. Nu rămâi aici, pentru că nu-i corect. Iubiții mei, care s-a ajuns până în punctul acesta, poate cineva v-a pus plancar de pericol de nec, n-aveți voie mai departe. Duhul Sfânt în această seară de la o parte duce sârmă ghimpată. Amen. Orice țăruș. Amen. Și vă spune, avântați-vă înainte. Amen. Mergeți la apă adânc. Dumnezeu să ne ajute. Amen. Omului Dumnezeu a mai măsurat 1000 de coți. Și ne spune Sfânta Scriptură, l-a trecut prin apă. Și apa i-a venit până la genunchi. Iubiți-mi, când Duhul Sfânt atinge genunchii cuiva, omul acela își pleacă genunchii. Își pleacă genunchii. Aș vrea să vă spun că atunci când intrau în sala tronului de domnia lui Mihai Viteazul, în Mircea cel Bătrân, un oricare supus, și când vedea jilțul, tronul domnesc și pe el împăratul, primul lucru pe care îl făcea înainte de a spune o vorbă, era să-și plece. De ce? Recunoștea că acela este Domnul țării românești. Iubiții mei, mulți oameni îl primesc astăzi pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor al lor personal. Doamne Iisuse, mântuiește păcat. Tu de asta ai venit. Sângele tău să-mi mântuiască, să-mi curețe păcate. Aș dori să vă spun pentru credincioși și autentic. Iisus Hristos nu este numai mântuitor, ci este Domn și Împărat. Noi nu avem alt statut față de El decât robii Domnului Iisus Hristos. Atunci când Iisus Hristos este Domnul nostru, El conduce viața noastră. Primul lucru pe care îl face Duhul Sfânt atunci când atinge genunchii noștri, ni pleacă în fața Lui. Și atunci putem să cităm și noi cu
Apostolul Pavel în Filipeni, capitolul 2, începând cu versetul 5, El, Hristos, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a socotit ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însăși, a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor, la înfățișare, a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat numere mai presus de orice lui. Iisus Hristos este? Aleluia! Ăsta e adevăratul numele Lui. Domnul, dincolo de orice, dincolo de vindecător, dincolo de mântuitor, dincolo de sprijinitor, El este și rămâne Domnul. De aceea, deasupra tuturor împăraților pământului, deasupra tuturor domnilor pământului, există un singur mare Domn, Iisus Hristos. L-ai primit în viața ta? Îl ai tu pe El în viața ta? Dumnezeu să ne ajute! El este Domnul Iisus Hristos. Primul lucru pe care face Duhul Sfânt atunci când îți atinge genunchii, te pleacă în fața lui Iisus Hristos și spui în momentul acela ca și Toma, Domnul meu și Dumnezeul meu. Este momentul real când tu îți dai seama că ai Dumnezeu, vrea să te aibă în slujba sa ca rob, ca un om care vii fără condiții, ca un om care te predai în totalitate lui. Dumnezeu să ne ajute! Al doilea lucru pe care face Duhul Sfânt când atinge genunchii noștri, ne face niște oameni ieșiți. Vorbeam cu frați care erau atinși la genunchii lor de Duhul Sfânt. Spuneau, frate, eram în graj, trebuia să dau la vacă, dar m-a atins Duhul Sfânt de la genunchi acolo, în fața vacii, m-am plecat și am spus, Doamne, cercetează-mă! Eram pe drum, Duhul Sfânt mi-a atins genunchii, m-am plecat în pulbere și am spus, Doamne, mântuiește-mă și salvează-mă! Când îți atingi de Duhul Sfânt genunchii, în momentul acela tu devii un om al rugăciunii. Nu se poate, nu există în familia ta cineva pentru care să nu te rogi. Te mistuie, spune Apostolul Pavel, este cineva care păcătuiește și eu să nu ard. Nu se poate să păcătuiască cineva și eu să nu vin înaintea Domnului. De ce? Pentru că Duhul Sfânt mi-a atins genunchii. Binecuvântat să fie Domnul. Când credinciosul devine un om al rugăciunii, Dumnezeu îl ajută în această lucrare din mijlocire cu cel mai mare mijlocitor, și anume Duhul Sfânt, slăviți să fie Domnul. Duhul Sfânt coboară peste El. Cea de-a doua mie de coți se încheie cu botezul Duhului Sfânt. Când Dumnezeu dă credinciosului un sistem de comunicații pe care diavolul nu poate intercepta. N-am timp să vorbesc în această seară, dar doresc să vă spun. Cine vorbește în alte limbi, nu vorbește oamenilor, ci lui Dumnezeu și cu Duhul îi spune haine. Diavolul stă lângă El să înțeleagă, dar nu poate pricepe. Română o pricepe, engleză o pricepe, portugheză o pricepe, dar ceea ce vorbește Duhul Sfânt prin tine nu poate pricepe. Serviciul secret al diavolului funcționează foarte bine. Încearcă să-ți decodifice toate vorbele tale. Ajunge la momente când este gata să decodifice. Și atunci oamenii care vorbesc în limbi spun, frate, nu știu ce s-a întâmplat, Duhul Sfânt mi-a schimbat vorbirea în limbi. De ce? Era aproape decodificat. Diavolul luptă împotriva ta, dar Duhul pe care l-a pus Dumnezeu în noi este mai tare decât ceea ce este sistemul de lucruri al Dumnezeu. V-a spus, nu este timp în această seară să detailăm acest pasaj important al Sfintelor Scripturii. Cert este că a doua mie de coți se încheie cu botezul Duhului Sfânt. Trist este că multe biserici penticostale au pus ei țelușa acolo și sunt mai ghimpat. Și a zis, mai încolo, frate, pericol de nec. Mai încolo, pericol de nec. Am văzut pe cărțile și pe Bibliile florilor și a fraților B.A. Adică botezul în apă, tata, B.D. Botezul cu Duhul Sfânt, da. Și cu alte cuvinte, frate, ce mai pot eu căpăta de la Dumnezeu? Dacă m-a botezat în apă și cu Duhul Sfânt, am terminat-o. Nu-i așa? Am încămgătit. De acum înainte, Dumnezeu n-are nimic nou pentru noi. O, omului Dumnezeu s-ar fi mulțumit să măsoare 2000 de cot și avea dreptat. Statei liniștit. Atât. Dar înainte de a trece la 3000 de coți, vreau să vă spun că și la 2000 de coți există pericole. Știți că există pericole? La 2000 de coți, tu ajungi cu talpa ta fundul râului. Apa aceea Duhului Sfânt îți vine numai până la genunchi. În momentul respectiv, apa curge la vale și tu poți merge unde? La deal. Există oameni care pot profeți. Există oameni ai rugăciunii. Există oameni care pot merge contra lucrării Duhului Sfânt. Există biserici unde se fac slujbe de trezire spirituală și există oameni botezați de Domnul, care nu sunt de acord. Există oameni care lucrează pentru evangelizarea altor localități și există oameni botezați cu Duhul Sfânt, care nu sunt de acord. Nu înțeleg treaba asta, nu participă cu nimic.
trece. S-au măsurat 2000 de coți de apă cu gelăvare și un metru la deal. Să ne ferească Dumnezeu de așa ceva. Mai este o problemă. La cea de 2000 de coți, Duhul Sfânt începe să lase darul din poporul lui Dumnezeu. Și de foarte multe ori începe să punem accentul pe dar și să limităm roadele. Începe să punem accentul pe dar și să limităm roadele. Nu uitați, iubiții mei, trebuie să trăim înaintea lui Dumnezeu în mod constant, cu o viață sfântă. Dumnezeu să ne ajute! Amin. Dacă Dumnezeu vrea să te folosească în seara aceasta, te va folosi prin Duhul Sfânt. Măriți-o pe Domnul! Dar în mod constant trebuie să ai roada Duhului Sfânt. Dumnezeu să ne ajute! Amin. Pentru că neavând roada Duhului Sfânt în viața ta, mulți oameni de la 2000 de coți vor merge înaintea Domnului și vă spune: Doamne, n-am scos noi dragi, n-am prorocit în numele Tău, nu am făcut noi, n-am aparținut bisericii cu tare. Li se va spune: plecați de la mine voi toți lucrătorii cui? Adică n-au avut ce? Roadă. N-au avut roadă. Foarte mulți credincioși apostolici uită acest adevăr. Uită acest adevăr. În primul rând, iubiții mei, trebuie să ne însoțească roada Duhului Sfânt. Membrii bisericii care sunt plini de roada Duhului Sfânt sunt o bucurie pentru comitetele bisericii, pentru păstorii bisericilor. De ce? Pentru că în ei rodește Duhul Sfânt, slăviță fie Domnul. Amin. Copacul lui este plin de suc și verde. El aduce roadă în fiecare lună. De la el ai ce primi în mod continuu. De ce? Pentru că omul acesta este în apa Duhului Sfânt. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Dar omul lui Dumnezeu nu s-a oprit la 2000 de coți. Și ne spune că a măsurat la 3000 de coți. Și apa i-a venit lui Ezechiel până la șolul, până la mijloc. Mijlocul în Sfânta Scriptură este simbolul puterii. Locul de unde oamenii pot ridica, locul de unde oamenii pot lucra. Am fost pe zile trecute pe sălile unui spital și am văzut la o anumită secție oameni care mergeau de spate așa. Erau la băi fizioterapeutice acolo și m-am uitat la ei. Mulți dintre ei nu puteau ridica un creion de jos, nu se puteau pleca, pur și simplu să facă ceva. De ce? Pentru că mijlocul lor era defect. Aș vrea să vă spun, mijlocul în Sfânta Scriptură este simbolul puterii. Când Duhul Sfânt atinge mijlocul cuiva, omul acela devine dintr-un om al rugăciunii un om al puterii. Prin mâinile lui începe să se lucreze și să se vadă puterea lui Dumnezeu, slăviță fie Domnul. Poporul pentecostal este renumit astăzi printre cultele neoprotestante ca fiind un popor al rugăciunii. Un popor de 2000 de coți. Dar printre ei sunt puține biserici care își permit să meargă puțin mai departe. Știi ce văd eu seara asta? Că ați rupt și barajul de la 2000 de coți. Slăviță-vă de la și mergeți mai departe. Dumnezeu să vă binecuvânteze. La trup ce veți mergeți mai departe. Și dorim ca Dumnezeu să ne ajute în această zi. Să facem și noi cum spunea Apostolul Pavel. Uite ce este în urma mea și mă arunc unde? Înainte. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Nu se neacă nimeni în Duhul Sfânt. Nu s-a necat nimeni niciodată în Duhul Sfânt. Dar de multe ori așa de multe teme. Aș vrea să vă spun, a 3000 de coți este mia de coți a puterii. Foarte mulți dintre noi dorim să fim oamenii puteri. Dorim ca Dumnezeu să lucreze semne și minuni prin noi. Sunt bolnavi în bisericile noastre. Domnul, dorim ca Dumnezeu să-i tămăduiască, să-i vindece. Dumnezeu să facă lucrul acesta. Amin. Foarte mulți dorim. Nu spunem cu glas tare, dar aș dori ca Dumnezeu să se manifeste. Apa, prin densitatea ei, a fost aleasă să reprezinte lucrarea Duhului Sfânt. Ca apa să-ți ajungă la mijloc între steagă. De la genunchi. Apa ca să ajungă la mijloc între steagă, de la genunchi. Nu poți fi un om al puterii dacă nu ești un om al... Nu poți! Există mulți care vor să facă, dar vor să aibă un cordon de apă aici la mijloc, așa, și la genunchi să fie uscat. Nu este imposibil. Apa crește și te inundă. Se urcă la genunchi, devii un om al rugăciunii. După ce ești un om al rugăciunii, devii un om al puterii. Dumnezeu să ne ajute. Îmi întreb de multe ori, de ce nu mă însoțește Dumnezeu pe mine? Dar cât te rogi tu? Cât stai tu înaintea Domnului? Ca să vezi de ce nu te însoțește Dumnezeu. Apa trece pe la genunchi acolo. Aș vrea să vă spun că și în apa aceasta, până la mijloc, există pericol. Există pericolul mântuirii spirituale, în mod special. A oamenilor care nu rezistă în lucrarea lui Dumnezeu. Ar trebui să vă spun, iubiții mei, că de foarte multe ori unii oameni al lui Dumnezeu au întrebat: Doamne, de ce nu lași darul cu tare în mijlocul bisericii noastre? Deci suntem mai mulți frați din diferite biserici. Am dorit să avem aceste slujbe și în bisericile noastre. Și totuși ne punem întrebarea: de ce nu sunt acolo? Pentru că darurile acelea nu se manifestă. Și într-o zi unui frate, Duhul Sfânt i-a arătat în felul următor: aș fi gata ca în biserica voastră să lăs lucrarea Duhului, lucrarea aceasta, de darul vindecărilor, de exemplu, sau minunilor. Sunt gata să o lăs. Arată-mi omul. Și noi după noi așa ne uităm: Doamne, uite cu tare, frate, ar trebui. Da, te rog, du-te la omul acela și spune-i cuvintele acestea, cuvinte de mustrare, spune-i lui.
S-a dus subiectul fratele el și a spus, frate, din partea Domnului, trebuie să-ți aduc niște cuvinte de mustare. Ce mie să-mi aduci? Nici nu mai vorbesc cu tine. Și spune Dumnezeu atunci, vezi, omul ăsta, pentru câteva cuvinte, nu mai este în stare să vorbească cu tine, dar să lucreze cu darul. Investesc-o și pun eu darul meu într-un om care nu-i tăbăcită pielea pe spate. Pot eu face asta? Ca Dumnezeu să cheme un om în asemenea lucrare, îi tăbăcește pielea pe spate. Îl trece prin încercări și prin necazuri. Ca atunci când omul acesta vie, vede o vindecare, să spună, Doamne, Tu ești Domnul. Amen. Tu ești Domnul. Nimic nu e al meu. Tu ești Domnul, Doamne. Iubiții mei, când pielea noastră nu-i încercat, când noi trecem prin anumite circunstanțe ale vieții, și când nu suntem pregătiți, suntem gata să ne mândrim, suntem gata să ne supărăm, suntem gata să nu mergem la evanghelizare, suntem gata să nu ne punem mâinile, pentru că suntem oameni. Dar când Dumnezeu ne pregătește prin încercări, ne călește în luptă, apoi ne încarcă cu daruri, și la fel ca măgărușul care îl purta pe Domnul Iisus Hristos, nu contează laudele, nu contează osanarele, el spune, eu îl duc pe Domnul pe drumul pe care vrea să meargă. Nu contează injurile, eu îl duc pe Domnul pe care vrea să meargă. Cât sunteți gata pentru asta? Asta e lucrare pe care o cheamă Dumnezeu. Ne mirăm de multe ori că în familiile noastre, că în bisericile noastre, se investesc anumite probleme. De Dumnezeu sunt îngăduite să ne pregătească pentru a purta comorile veșniciei în noi. Dumnezeu să ne ajute. Ne cocoșăm, ne se zvârcește pielea pe față, îmbătrânim, ne cade părul, ochii nu mai văd, dar în sfârșit Dumnezeu ne poate folosi. Pentru că de foarte multe ori suntem tăioși, de foarte multe ori eu-ul nostru este puternic și nu poate Duhul Sfânt lucra la plinătatea sa în noi. Rămânem oamenii rugăciunii, rămânem oamenii profeției, rămânem oamenii vorbirilor în lipsa tălmăcirilor și punct. Mai departe, Domnul nu pune, poate pune în noi daruri de putere, pentru că darurile de putere se găsesc la 3.000 de coți. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Să mergem mai departe. Aveți să vă spun cu ce începe putere. Ce începe putere? De foarte multe ori noi ne-am rugat mult, dar putere noi nu-i. Și ne întrebăm, cu ce începe putere? Aș vrea să vă spun că în Împărăția lui Dumnezeu puterea nu stă în pumn. Nu stă în a organiza o revoltă și o răzmeriță. Ci puterea stă doar în voi. Dumnezeu, Tatăl nostru, înainte, când totul era pustiu și gol și peste fața pământului de apă era întuneric, a zis și s-a făcut. Pentru că cuvântul creează, slăvit să fie Domnul. Amin. Când noi am fost mântuiți, știți a cui copii am devenit noi? A lui Dumnezeu. Și ca copii a lui Dumnezeu, noi suntem și avem un cuvânt care creează. Vorba noastră ucide sau vinde. Vorba noastră ridică sau coboară. Cuvântul pe care îl spun eu are foarte multă putere. De ce? Pentru că de acum nu mai sunt un oarecare, un nimeni, ci sunt copilul lui Dumnezeu. Și vorba mea are putere. Uitați-vă la Apostolul Petru. Omul acesta se duce la poarta frumoasă și vede acolo un oloc. Și olocul acela îl prinde mână. Și Petru îi spune, aur și argint? No. Și noi putem spune la fel, nu-i așa? Aur și argint? Nu. No. Dar ce am? Îți dau. În numele lui Iisus spale și umbre. Ce-a făcut? Iubiți-mi, ce-a făcut de fapt Petru? I-a spus aur și argint? N-am. Dar n-a spus, ce are Domn Iisus, am să mă rog eu și a să-ți dea dacă vrea și ție. Nu. El era un om de 3.000 de coți. A spus, aur și argint? N-am. Dar ce am eu? Îți dau. În numele lui Iisus spale și umbre. Ce-a făcut? Am umblat. Slăvit să fie Domnul. Fiecare dă ce are, spune poezia de-a noastră. Fiecare dă ce are. Aș vrea să vă spun că viața, putere începe din familie. Am văzut mulți părinți care se apropie de copiilor, care nu au învățat note chiar strălucite la școală. Se apropie de ei și în loc să dea ceva bun, ceva ziditor, spune, ai să ajungi un om de nimic. Ai să fii pleava societății. Și apoi, când copilul are 21 de ani, primite bilete la bani, fratele, rugați-vă pentru copilul meu că a ajuns în dezastru. A ajuns. Tu, ca și copil al Dumnezeu, ai spus, ai să ajungi? Așa, așa ajungi. Dacă nu te apropii de copilul tău și să spui, Dumnezeu are ceva valoare în tine, Dumnezeu te iubește, tu ești un potențial pe care Dumnezeu îl poate folosi. Zi de zi, aș vrea să vă spun, ceea ce vorbești tu, aceea va fi. Ceea ce îi spui tu copilului tău, soțului tău, soției tale, aceea va ajunge. Pentru că cuvântul tău creează. Dumnezeu să ne ajute. Vom face în continuare rugăciune. Tu ești copilul lui Dumnezeu. Vindecările, aș dori să vă spun, se fac în prezența Duhului Sfânt. Când tu ca și copil al lui Dumnezeu spui în seara aceasta, mâna Domnului se atinge de mine și voi fi vindecat. Pentru că eu sunt un copil al lui Dumnezeu și cred ceea ce spun.
Dumnezeu se va atinge de tine. Ceea ce vorbești se va întâmpla. Aș dori să vă spun, este foarte important ceea ce vorbim. De aceea Biblia ne spune, am fost chemat să binecuvântăm și să nu... Dar ce influență are blestemul? Se împlinește. Se împlinește. Iubiți părinți, păziți-vă gura. Iubiți frați și surori, păziți-vă de cuvintele rele. Am fost chemat să binecuvântăm, Doamne ajută! Amin. Doamne dă izbândă! Spune cuvinte frumoase, spune cuvinte de apreciere, spune cuvinte ziditoare, fă ca totul împrejurul tău să se înalțe. Nu pot să mă opresc la cei 3.000 de colți fără să vă dau un exemplu. Cândva, într-un colegiu din Statele Unite, erau foarte mulți studenți care învățau acolo. Și printre acei studenți erau câteva personalități care făceau anumit sport. Studenții aceia erau considerați niște celebrități ale acelui colegiu. Ei locuiau în camera și erau puși în camera 101. Ei acolo stăteau. Când treceau acești studenți sportivi pe holurile colegiului, toți colegii lor se lipeau cu spatele de părete și dădeau voie celorlalți, treci, că sunteți o personalitate. În camera 101 erau 4 șahiști, care nici șah nu știau și nici alt sport nu știau. Cei din camera 101 râdeau și spuneau, ce sport știți voi, băi? Voi nici șah nu știți bine, nici lupte nu știți bine, nici karate nu știți bine, nici basket nu știți bine, nici fotbal american nu știți bine, nimic nu știți voi. Cei din afară spuneau, uite domnule, ăștia stau în camera 101. Ăștia erau cei mai prigoniți, cum spunea Pavel, și dinăuntru și din afară. La un moment dat, în această clasă, în acest loc, în această cameră 101, era și un tânăr creștin. Pe când mergea și el pe holurile colegiului, mulțumit că toți colegii lui îi făceau loc, dintr-o dată Duhul Sfânt vine și le întreabă. Dacă Domnul Iisus Hristos ar fi în camera 101, în locul unde ești tu, cu cine ar fi el prieten? Și spunea dumnealui, nu mi-a trebuit mult timp să-mi dau seama că Domnul Iisus Hristos va fi prieten cu cel mai amărât și mai slab șahist, cu cel mai batjocorit șahist. Am intrat în camera 101, le-am spus celorlalți colegi și le-am cerut permisiunea să mut patul meu lângă cel mai amărât și mai slab șahist. Și în acea zi am început să-i spun, Dumnezeu te iubește. Tu ai o valoare foarte mare înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu are o lucrare de făcut cu tine pe care tu nu poți gândi. Mergi înainte, înaintează, crede-te în Dumnezeu. Spunea tânărul acesta. Băiatul acesta care nu știa așa, care era batjocorit, care era prigonit, a început să înflorească sub ochii mei. Nu numai că a început să știe șah, asta e de puțină importanță. A luat premiul întâi pe colegiu, a mers la alt colegiu și a devenit un președinte al Statelor Unite ale Americii. A modelat Dumnezeu prin mâinile lui istoria omenirii. S-a numit și se numește Ronald Reagan. Și de unde a început urcarea sa? Din camera 101. Lângă noi stau viitorii parlamentari, stau viitorii senatori, stau viitorii președinți ai României, lângă noi, copiii noștri. Ce cuvinte le adresăm noi? Ne pregătim ca Dumnezeu să guverneze România? Pregătim asemenea oameni? Îi consolidăm? Îi zidim? Ce cuvinte avem față de ei? Ce cuvinte avem față de tineret? Ce cuvinte avem față de copii? Ceea ce spunem noi, aceea se va păptui. Haideți în această seară să mergem în familiile în care ne-a așezat Dumnezeu și să le spunem soților noștri, soțiilor noștri, copiilor noștri, părinților noștri, ce mult îi iubește Dumnezeu. De foarte multe ori ne-e greu să spunem. Asta e un test al personalității tale. Mergi în fața celui pe care îl iubești și spune-i în față că Dumnezeu îl iubește, că Dumnezeu are gânduri bune cu el, că Dumnezeu va face o lucrare deosebită. Ai pe cineva nemântuit, mergi la el și îi spui, Dumnezeu te va mântui. Și eu să spun, cuvântul acela nu cade la pământ. Cum ploaia și zăpada nu se întorc la tatăl fără rod, nici cuvintele copiilor săi nu se vor întoarce fără rod. Slăviți să fie Domnul! Vrei să vorbești în numele lui Dumnezeu? Mergi și le spune oamenilor cât de mult îi iubește. La 3.000 de corți. Este cotul puterii, cotul când tu vorbești cu putere, când vorbești cu autoritate, când din gura ta ies cuvintele de mărbătare, de zidire, de consolidare, de programare înaintea Domnului, ca acești oameni să fie pentru slava Domnului, Dumnezeu să fie slăvit. Amin. Și omului Dumnezeu a măsurat a 4.000 de coți. L-a trecut prin apă pe Ezechiel și spune Ezechiel, nu se mai putea. Era un râu în care nu mai puteam să merg cu talpa piciorului. Nu mai mergeam unde vreau eu, ci cel ce îl ducea acum pe Ezechiel, nu mai era Ezechiel, ci râul. Se spune de multe ori, frate, ai Duhul Sfânt? Îl am pe Duhul Sfânt. Testul final este dacă Duhul Sfânt te are pe tine. Amin. Dumnezeu să ne ajute. Amin. De foarte multe ori noi spunem, eu îl am pe Duhul Sfânt. Îi dau voie Duhului Sfânt să vorbească în limbi, să profețească, să facă cutare. Marea întrebare în seara aceasta.
ai avut o inundație în viața ta de Duhul Sfânt? Dumnezeu te întreabă, ești la 4.000 de coți? Biblia ne vorbește de oameni de 4.000 de coți. Ne vorbește de asemenea oameni. Se spune Sfânta Scriptură că Pavel se pregătea să intre în Bitinia să vestească Evanghelia. El nu făcea campanie electorală, nu organiza campionate mondiale de fotbal sau naționale, ci el vestea Evanghelia. El se pregătea să intre în Bitinia, să provodească Evanghelia. Dar Duhul lui Iisus nu i-a dat voie. Apoi se pregătește să intre în misia. Dar Duhul lui Iisus nu i-a dat voie. Un singur lucru îi dă voie Duhul Sfânt, și anume, îi spune printr-un bărbat îmbrăcat în straie macedoniene, trece în Macedonia și ne ajută. Primul ținut din Macedonia în care intră Pavel este ținutul din Filip. În ținutul din Filip, Pavel provodește Evanghelia, este mântuită Lidia și apoi Pavel ajunge direct în închisoarea din Filip. Pentru că a eliberat o vrăjitoare de duhul, de vrajă, de demonii, de ghicire din ea. Ajunge direct în închisoare. Dacă eram eu, om de 2000 sau 1000 de coți, dacă eram eu acolo, întrebam, Doamne, am vrut să mă duc în misă. Să provodesc Evanghelia în soare. Nu m-ai lăsat. Am vrut să mă duc în Bitinia. Nu m-ai lăsat. Mi-ai spus să vin aici. Am venit aici și am ajuns la pușcărie. De ce, Doamne? De ce eu? De ce aici, Doamne? De ce? Pavel era om de 4.000 de coți. A ajuns la pușcărie. Știi ce făcea cu Sila acolo? Cu picioarele îmbătuți? El cânta, Doamne. El nu se complica. Era om de 4.000 de coți. Slăviți-o fie Domnul. Pavel vine și spune, puțin îmi pasă mie dacă mai sunt judecat de un scaun omenesc de judecată. Căci eu însu nu mă mai judec pe mine. De acum Duhul Sfânt mă poartă. Binecuvântați-o fie Domnul. Ăștia sunt oamenii la 4.000 de coți. Oameni care merg prin puterea Domnului. Oameni care sunt caloziți de puterea Domnului. Un alt exemplu. Ne spune Sfânta Scriptură că Filip este trimis de Duhul Sfânt și ajunge în Samaria. Propovăduiește Evanghelia acolo. Mii de oameni se întorc la credință. Prin mâinile lui Filip se făceau semne și minuni. Filip a întemeiat biserica din Samaria. Uitați-vă și imaginați-vă dumneavoastră sute de oameni cum veneau la credință, erau botezați, Domnul botezat cu Duhul Sfânt și pastorul acelei biserici și întemeietorul acelei biserici era evanghelistul Filip. El era acolo. Dintr-o dată, un înger al Domnului îi spune, noi parcă n-ar lumea Tereza, vine la Filip și îi spune, Filip, scoate-te și du-te pe drumul care coboară de la Ierusalim la Gaza și care îi spune și încă o situație, că este și pustiu. Dacă ar fi venit la mine sau la altul, zic, Doamne, dar eu sunt păstorul, Doamne, dar eu am întemeiat, dar prin mâinile mele, Doamne, dar eu am organizat, dar eu am făcut, Doamne, de ce la mine sunt alții care n-au treabă, Doamne, de ce așa, și apoi, Doamne, mă duc, dar e pustiu, mă aștept la 1000 de oameni să mă aștepte, mă aștept acolo să fie microfoane, stații, dar, Doamne, unde mă duc eu pe un drum pustiu? Filip era om de 4.000 de coți. El îl primise pe Iisus Hristos ca Domn, slăviță de s-a sculat și s-a dus. S-a sculat și s-a dus. Despre Scriptura, Filip s-a sculat, s-a dus, a alergat, a obosit, a botezat, după care Duhul Sfânt, pentru că avea așa mare nevoie, l-a luat pe sus și l-a dus în altă parte. De multe ori și noi vrem luați pe sus și duși într-o parte în alta. Pune Biblia întrebarea, ai făcut tu ceea ce a făcut Filip? Filip era om de 4.000 de coți. Fraților, Dumnezeu să ne ajute să ajungem. Când ești un om de 4.000 de coți, te încarcă Duhul Sfânt cu putere și te trimite acolo unde e. Am văzut oameni care se scoală noaptea din pat și-și aduc aminte de un frate din Cluj. Nu știu numele. Se pleacă pe genunchi și spun, Doamne, nu știu numele acelei persoane, dar știu că acea persoană trece prin încercări, pentru că Duhul Sfânt mă pune să vă rog. Trec ani de zile și ești găzduit în acea casă a acelui frate și îl spune că data cu tare am trecut printr-o mare încercare și numai Duhul Sfânt m-a ajutat. Nu știu cine m-a mai ajutat. Se pot descoperi. Ești un om de 4.000 de coți? Iubiții mei, doresc să închei să vă spun ceea ce v-am spus la început. Omului Dumnezeu n-a măsurat din 850 în 500 de coți. Și omului Dumnezeu a măsurat din 1000 în 1000 de coți. Fratele Nelu vorbea în această seară, care trebuie să fie poziția noastră? Văd de multe ori frați cu care discut și întreb, ai fost botezat de Domnul cu Duhul Sfânt? Da. Ce experiență ai avut atunci? Oh, frate, niciodată n-am mai avut așa ceva. Greșit. Când străbat aceștia valea plângerii, o prefac într-un loc plin de izvoare. Și ploaia timpurie, o acopere cu? Ei merg cum? Din putere, în putere și după textul nostru, în putere, în putere, Dumnezeu să ne ajute! Ei nu se opresc așa să spună, n-am mai avut o asemenea experiență. Nu! Eu merg din putere în putere, din 1000 în 1000, din slavă în slavă, din har în har, Dumnezeu să ne ajute! Iar aia măsurat. Câte 1000 de toți. N-am măsurat jumătăți de har, jumătăți de putere,
ci din putere în putere. Dumnezeu să ne ajute! Amin. Și apoi, întreaga lucrare a Duhului Sfânt, întreaga apa Duhului Sfânt, curge spre răsărit. Știți de ce răsăritul se numește răsărit? Pentru că de acolo răsare cine? Soare. Cartea Maleahii spune că și peste noi va răsări soarele neprihănirii, care este Iisus Hristos, slăviței de noi. Orice lucrare a Duhului Sfânt, orice călăuzire, te duce mai aproape de Iisus Hristos. Te duce mai aproape de Iisus Hristos. Îți descoperă fața lui Iisus Hristos. Îți descoperă bunătatea lui Iisus Hristos. Ajungi să-i spun, te iubesc, Iisuse. De ce? Pentru că acela este Duhul Sfânt care te apropie de El. Dumnezeu să ne ajute. Ca în această seară, la rugăciunea pe care o vom face în continuare, fiecare dintre noi, să vedem unde suntem și să spunem, Duhule Sfinte, nu mă mai tem de necapul. Nu mă mai tem de nimic. Dau la o parte orice sârmă din pat, orice pan, orice restriște și mă arunc cu bucurie în apa ta. Inundă-ne, Doamne! Încercăm, cercetează-ne, Doamne! Și apoi, dacă ai ajuns în apa puterii, rostește pentru tine cuvintele Domnului de vindecare, de întărire, de bărbătare și fii pentru alții o inimă din care curge râuri de apă vie. Dumnezeu să ne ajute! Ne ridicăm la rugăciune!